Orașele noastre nu vorbesc, dar dacă ar putea, ar șopti prin frunzele copacilor. Alea cea verde din drum spre casă, umbra care ți-a ținut răcoare, copacii sunt martorii liniștiți ai vieții noastre, dar prea des uităm cât de prețioși sunt. În spatele frumuseții, realitatea e mai tăcută, mai crudă. Tot mai mulți copaci dispar, tăiați brutal, ciuntiți fără rost, mutilați în numele nepăsării sau al unor decizii fără înțelegere. Tăierea unui copac nu înseamnă doar un gol în peisaj, e un gol în respirația orașului. Tot mai des vedem copaci mutilați fără logică, decapitați, desfigurați, lăsați să se usuce lent. În numele toaletării sunt distruși. Doar o toaletare adevărată înseamnă grijă, înțelegere, respect. Ce vedem în fața noastră nu e întreținere, e neștiință sau mai rău, nepăsare. Am putea spune că sunt doar crengi tăiate, că pomii o să crească la loc, dar realitatea e alta. Mulți dintre ei nu își mai revin, se usucă lent, în câțiva ani și dispar. Într-un cartier, când va prinde verdeață, au rămas doar cioturi. Copacii au fost toaletați până la schelet. Acum vara asfaltul frige, iar umbra a dispărut. Tăierea greșită înseamnă mai mult decât o imagine tristă. Înseamnă pierderea biodiversității. Păsările dispar, solul se usucă, aerul devine mai greu, orașul devine mai pustiu. Tăierile acestea nu sunt doar urâte, sunt dăunătoare. În multe orașe, copacii sunt pe mâinile cui apucă, firme contractate de primării sau specialiști fără pregătire, tăietori de lemne, nu îngrijitori ai naturii. Uneori e vorba de bani, alteori de grabă. Tăierile făcute la întâmplare în afara sezonului, fără avize, copaci ornamentali tăiați ca lemn de foc. Un peisaj urban care a avut nevoie de zeci de ani să crească poate fi distrus în câteva ore. Iar cine răspunde? De cele mai multe ori, nimeni. În fiecare oraș există momente de liniște, de frumusețe, aleile cu copaci verzi, parcurile unde îți găsești răgazul, însă această frumusețe este tot mai mult amenințată. Fiecare copac tăiat, fiecare plantă mutilată ne lasă fără respirație. Acest documentar nu este doar o poveste despre copaci, ci despre noi toți, despre cum fiecare dintre noi poate face o diferență. Difuzând acest clip, ajutăm vocea copacilor să ajungă mai departe și poate schimbăm ceva.